Faceți cunoștință cu Huawei Nova 13 Pro, cel mai recent telefon lăsat de Huawei anul acesta, care în teorie ar trebui să rezolve o mare parte din problemele pe care noi le aveam cu smartphone-urile de când le testăm. De câțiva ani de zile menționăm aceleași lucruri. Hai să vedem care sunt acele probleme, dacă le rezolvă și bineînțeles dacă merită banii tăi. Acesta nu este un flagship, însă este în zona de mid-range spre high-end. Și așa cum știm în fiecare an, producătorii ne aduc telefoane care, în teorie, după specificații, ar putea fi considerate flagship acum 2 sau 3 ani de zile, deși nu sunt la prețul acela. Și mă bucur că este asta pentru că m-am cam plictisit să văd telefoane de 1200 de euro plus, pentru că cam de acolo încep toate, cu virgula de rigoare, și ne ajută să înțelegem că chiar și un telefon care costă sub 600-700 de euro poate face exact aceleași lucruri ca și un telefon mai scump. Ba chiar diferențele între ele sunt atât de mici încât nu poți să-ți recomand să dai 7-8.000 de lei pe un telefon premium când există alternative la jumătate de preț sau chiar mai jos. Acest telefon vine în 3 variante de culoare. Cea neagră, mată, pe care o am aici și care mi se pare că arată foarte bine, o variantă pe alb și o variantă numită Leiden Green, care teoretic ar fi cel mai popular anul acesta și da, apreciez că să existe telefoane cu un spate colorat, spre deosebire de clasicul alb sau gri sau negru sau titanium. Primul lucru care m-a surprins atunci când am luat în mână, mi s-a părut extrem de subțire în comparație cu ce am mai văzut până acum și da, este foarte subțire. E un telefon la care dacă îi pui husa cu care vine în pachet, o să zici că cam asta este dimensiunea normală. Dacă îi scoți husa, o să te atragă și mai mult, pentru că ne place tehnologia care este foarte mică, ușoară, subțire și discretă, să zicem așa. Bine, nu e nimic discret la modulul ăsta de 4 camere de pe spate. 4 camere am zis, da? Atenție, 4 camere, pentru că sunt 4 camere. Pe partea din dreapta ai butonul de power, butoanele de volum, pe partea din stânga nimic, în partea de jos o să ai conectorul de USB-C pentru încărcare și pentru transfer de date. Atenție, este un USB 3.0, dar nu este cel mai rapid dintre toate, pentru că, din nou, nu vorbim de un telefon flagship și, desigur, slotul pentru SIM, pentru care trebuie să găsesc cu cheiță. Și aici avem, de exemplu, o tăviță pentru 2 SIM-uri. Foarte simplu pentru cine vrea să-l folosească cu 2 cartele SIM. Nu știu dacă se mai practică chestia asta, dar știu că mulți dintre voi au nevoie de 2 numere de telefon, așa că ăsta este o variantă bună în care să bagi 2 numere de telefon. Asta în cazul în care nu vrei să cumpere un eSIM. Chiar, are eSIM? Nu are eSIM. Este un minus pe care îl au mare parte telefoanele care nu sunt flagship. Nu știu de ce, pentru că până la urmă e o chestie de software, dacă nu mă înșel, așa că asta este iarăși una din chestiile de marketing care cred că ar trebui scoase din manualul producătorului, pentru că până la urmă, din nou, este o funcție de software. Văd că o mare parte din producători aleg să facă în spate dintr-o sticlă mată, dar, din nou, deși nu lasă niciun fel de amprente, asta în cazul în care îl folosești fără husă, spatele astea s-ar putea să devină puțin tricky, mai ales că atunci când este un pic mai rece afară sau când ești transpirat pe mâini. Nu o să aibă aderență atât de bună cum ar fi, de exemplu, un spate de sticlă lucioasă. La partea de lentile, discutăm despre ele când ajungem la cameră. Mi se pare însă interesant ca și aspect de design, cum scrie aici Nova, e inscripționat, de fapt este decupat pe marginea lentilei. Foarte drăguț, simpatic. Pe față avem un ecran destul de curbat, aș putea spune, și pe margini, dar și la colțuri. E un ecran de 6,76 inch și cred că OLED-ul a câștigat. De fapt, sunt sigur că OLED-ul a câștigat, pentru că n-am mai testat în ultimul an și jumătate telefoane care să nu aibă un ecran OLED. Chiar și cele de 1500-2000 de lei, tot pe OLED merg. Aici avem un OLED LTPO, adică la un consum mai redus de energie, cu un refresh rate de 120 de Hz. Cred că asta e o specificație care la Android nici măcar n-ar mai trebui să mai spun, pentru că vine cam pe toate telefoanele. Singura diferență față de o variantă mai accesibilă este că acest display LTPO funcționează de la 1 la 120 de Hz, iar asta înseamnă că atunci când icoanele sunt pe ecran așa, fără să fie animație, el funcționează la 1 Hz și în felul ăsta economisește foarte multă baterie, pentru că un refresh rate mai ridicat, pe o rezoluție mai ridicată, automat un consum mai mare de baterie. Și de aia spuneam că OLED-ul a câștigat, pentru că ni s-a dovedit că OLED-ul este cea mai bună variantă pentru a afișa culorile cele mai bune, contrastul cel mai puternic și, desigur, să ridici luminositatea destul de mult pe cât posibil. În momentul de față este undeva pe la jumătate și am o lumină mare aici, în partea de sus, și o să se descurce absolut excepțional, chiar și în lumina soarelui. Așa este la luminositate maximă. Da, o să vezi ce scrie pe ecran fără probleme. Acum, în caz că ești curios, există 2 modele. Există Nova 13 Pro și Nova 13. Pe al doilea nu-l avem aici la test,
dar vă mai spun din când în când așa diferențele față de acesta. Dacă tot aruncăm cu cifre, e bine să știi că telefonul ăsta vine cu 12 GB de RAM și cu 256 sau 512 GB de stocare. Eu l-am pe varianta cu 512, care se mișcă iarăși foarte, foarte bine. Cred că am menționat mai devreme în review că vine cu USB 3.0, dar un pic mai lent. Eu am presupus că vine cu 3.0 pentru că mi s-a părut că totuși se mișcă decent la copierea fotografiilor pe care le-am făcut cu el și a filmărilor pe PC, ca să vi le arăt, dar din păcate are doar USB 2.0. Ce e important de știut este că avem Bluetooth cu toate standardele posibile, inclusiv LDAC și LDHC-ul, care este tipic, să zicem așa, pentru telefoanele de la Huawei și pentru căștile lor, mai ales pentru căștile acestea, la care găsești desigur un review pe cavaleria.ro, le-am făcut acum câteva zile, care sunt acele FreeBuds 4 Pro, care mi se par excepționale și care sunt unele puținele căști compatibile cu standardul LDHC, adică maximum 2,3 megabits pe secundă. Practic poți să asculti lossless, flacuri, fără pierderi de date din cauza Bluetooth-ului. Acum că am trecut rapid pe specificații, poate ești curios, de exemplu, să știi ce tip de procesor are pe el acest telefon. E bine, vorbim de un Cortex A77, un Mali G610, e undeva pe la arhitectura lui Kirin 8000. Oricum, telefonul se mișcă super rapid și cred că asta este oricum valabil pentru majoritatea modelelor lansate în ultimii 2 sau 3 ani de zile. Sunt extrem de rapide în meniu și în utilizare și nu sunt întâmpini probleme, poate doar la niște jocuri foarte, foarte complexe sau în testele sintetice pe care le mai facem noi câteodată, mai ales cu telefoanele flagship. Sigur, dacă îți cumperi un astfel de telefon mid-range, nu o să te intereseze neapărat să fie cel mai rapid dintre toate, cel mai puternic, ci mai degrabă să te ține bateria suficient de mult. Aici pot să zic că îl testez de câteva zile și cam vreo 4 zile, ca să-mi dau seama, deci l-am descărcat aproximativ de 3 ori până acum, iar bateria de 5000 de mAh, practic 4900 de mAh, ajunge să țină puțin mai mult decât o zi completă de utilizare. Asta în cazul în care stai pe social media, desigur pe TikTok cu video și cu audio, o să te uiți eventual la câteva clipuri video pe YouTube, o să vorbești la telefon, o să vorbești foarte mult pe WhatsApp, o să scrollezi pe Instagram cât poți tu de mult și hai să zicem că mai faci și niște apeluri audio cu părinții tăi și cu prietenii sau cu familia. Așadar, telefonul ăsta are o baterie suficientă pentru o zi întreagă și avantajul lui este că se încarcă foarte rapid. 100 de W, spune Huawei, cu acel Huawei Supercharge. Singura problemă pe care o văd aici este că acel încărcător Huawei Supercharge de 100 de W nu vine în pachet. Partea ok este că telefonul se poate încărca până pe la vreo 60-65 de W și cu un încărcător cu Quick Charge, adică acele Quick Charge 3.0 sau mai exact Power Delivery, încărcătoare pe care le avem și noi pe gp.ro, arunc o privire acolo și care de altfel sunt standardul universal de încărcare pentru majoritatea dispozitivelor cu USB-C. Partea de software. Acum, telefonul ăsta nu vine cu serviciile de la Google, cel puțin nu din fabrică, dar am învățat de la modelele anterioare că poți să instalezi aproape orice pe el, atâta vreme cât primul lucru pe care îl instalezi este eventual un Android Auto sau un Google Play sau un Netflix, o aplicație care nu se găsește în mod normal în App Gallery. Acum, în App Gallery o să găsești foarte multe aplicații, am găsit și eu CPU-Z, am găsit Opera, sunt o grămadă de aplicații care sunt portate, mai ales pentru limba română, aplicații de bănci, de exemplu. Ia să căutăm Bank. O să caut cu Bank ca să văd câte aplicații de bancă. Am Revolut, am Unicredit, am ING, am George, am Moneze, am BRD, Mobile Banking, Unicredit, Check Mobile Banking, Kaufland, Gcash. Există aplicație pentru aproape orice bancă din România, pentru că Huawei a lucrat de aproape cu dezvoltatorii acestora ca să le facă disponibile în magazinele lor, să fie sigure și oamenii să poată să folosească telefoanele lor. Acum, dacă vrei o altă aplicație care nu se găsește aici în App Gallery, te duci în App Gallery, că de aici le cauți pe toate aici, o să-ți caute și prin Petal Search, de exemplu, și cauți, de exemplu, Android Auto. O să vezi că te duci aici, de exemplu, către Google Play. Sau poți să dai direct Google Play. Îi dai Get, îi dai Agree și aici te trimite ca să instalezi Gbox-ul. Dar eu l-am făcut, mi se pare mai simplu. Am dat să instaleze Google Maps, mă. Asta a fost.
Ok, o să plec din App Gallery, o să-i dau Continue și uite, the following apps needs to be installed to run Google Maps, MicroG Service, MicroG Companion. Acestea sunt niște servicii open source pe care Huawei le folosește de aproape un an de zile, dacă nu chiar mai bine de atâta, ca să emuleze funcționalitatea de Google Play, care funcționează, să știi, foarte bine. Iar acum când deschid Google Maps o să-mi ceară logare și o să-mi permită să mă loghez cu contul meu de Google. Ia uite, Open, Make it your map, of course, Add account, MicroG Service, Sign in și pac, am locație și funcționează ca să vezi Google Maps. Ia uite, merge frumos, 2 ore 50, aproape, rapid, ajung, mă urc pe schiuri, frumos. Atât de simplu este să instalezi MicroG-ul pe un telefon de la Huawei în 2025. Așadar, cât despre aplicații, fă-ți de cap, o să găsești o grămadă. Ce vrei tu acolo? La capitolul sistem de operare, bineînțeles, ca și kernel în spate funcționează pe un Android. Teoretic, pentru că practic este un Harmony S4, care probabil cu un următor update o să ajungă la Harmony OS 5, care va fi curat pentru că este până la urmă un sistem de operare creat de Huawei. Atenție, Androidul este până la un anumit nivel gratuit, iar după aia dacă adaugi serviciile de la Google și așa mai departe, fiecare producător trebuie să plătească pentru el. Acum că am trecut toate chestiile astea în revistă, hai să vedem și partea de camere, care teoretic ar trebui să fie cea mai surprinzătoare dintre toate. Și hai să luăm așa un pic doar pe specificații. Fii atent aici. Cameră de spate, 50 de megapixel cu stabilizare optică, atenție. 13 Pro este cel care are stabilizare optică, 13 normal este fără stabilizare optică. 12 megapixel camera de telefoto, cea cu zoom de 3x, f2.4, 8 megapixel camera de ultra-wide sau macro, f2.2. Astea sunt camerele de pe spate, dar mai e o cameră pe spate. E senzorul de autofocus, de ajustare pentru distanță și pentru focalizare, care e de fapt un laser. Dar pe partea din față, probabil ai observat că aici sus sunt două găurele. Și asta pentru că telefonul ăsta are nu numai una, ci două camere. O cameră de 8 megapixel, cea folosită pentru zoom 2x, care este un zoom optic, în cazul în care vrei să-ți faci selfie-uri care să aibă bokeh în spate, să fie blurat, doar că trebuie să ții mâna destul de departe ca să reușești să faci chestia asta. Mai avem însă o cameră de 60 de megapixeli și asta cred că este cea mai mare cameră pe care am văzut-o pe un telefon, pe partea din față. Lucrul ăsta să ne ajute foarte mult, mai ales că acum în era social media majoritatea folosim camera de față a telefonului, care apropo rezolvă iarăși o parte din problemele pe care le avem noi cu telefoanele, care nu pot filma 4K pe camera din față. E bine, acesta poate să facă chestia asta și o face chiar destul de decent, aș putea spune. Și o să te ajută extrem de mult atunci când faci videourile tale pentru social media. Dacă le filmezi în 4K, o să ai rezoluție mai bună și atunci când le exporti și le uploadezi pe TikTok, pe Instagram, pe Facebook sau pe orice altă platformă de video pe care o mai folosești, o să fie calitatea mai bună. Și o să vezi chestia asta atunci când deschizi meniul de cameră. O să ai 0,8x, o să ai 1x și o să ai 2x. Se vede aici în spate? Am și ceva efecte, dar nu o să le folosești. Cert este că camera asta de wide este foarte... Fii atent că am wide 0,7x. Am și mai mult de atâta. Bun, funcții de night, funcție de aperture, care sunt disponibile, se pare și pe camera... Nu, sunt doar pe camera din spate. Deci avem, fii atent așa, avem wide-ul, care să-mi facă niște poze ceva de genul ăsta. Avem 1x-ul, care arată așa, avem 2x-ul, avem 3x, care este optic și avem 5x, care este digital. Portret între 1, 2 și 3x. Iar acest mod de aperture e foarte interesant pentru că aici îți arată care este deschiderea senzorului. Practic este modul în care aduci mai multă lumină în senzor. Dacă ai, de exemplu, f0.95, teoretic ar trebui să fie mai luminos dacă nu îl folosește el. Dacă ai f16, ar trebui să închidă. La f1.4, vezi diferența? Vezi că în spate planta devine în ceață? E bine, la f4 lucrul ăsta nu se mai întâmplă. Planta devine clară. Frunzele sunt clare. La f2.8 nu prea observi, la f2 începi să observi, la f1.4 frunzele deja sunt în ceață. Și îți recomand să folosești f1.4 pentru că îți aduce mai multă lumină și, bineînțeles, zona din spate o să arate mai bine. Mai avem Vlog, Story Creator, Super Macro, High Res, asta pentru poze, cred că. Da, 50 de megapixeli cu AI, 50 de megapixeli fără AI. Asta în cazul în care vrei să faci niște poze la o rezoluție foarte mare, să le exporți pe un PC și să le editezi de acolo.
Acum, sunt câțiva termeni aici care mi s-au părut interesant de discutat. Cred că aici în modul de portret, nu la FX. Hopa, am un stage lighting, ia să vedem. M-a decupat, m-a făcut bine. Decupajul este foarte bun, apropo, dar asta e partea de efecte. Acum, recomandarea mea, fă fotografiile în modul portret curat, în așa fel încât le poți edita tu după aia de pe telefon. E cel mai sănătos așa. Acum avem câteva chestii interesante de inteligență artificială combinate cu niște algoritmi care se regăsesc pe telefoanele de la Huawei de ceva vreme. Acum, în cea mai nouă generație este acel XD Engine pentru portrete, care îmbunătățește forma, textura, lumina, culoarea și blurul. Ai 3 moduri de portret: natural, dedicat și stylish. Asta iarăși e una din chestiile interesante. Ai făcut fotografii în rafală și el ți-a selectat-o pe cea care a ieșit cel mai clar. Iarăși e o chestie foarte mișto. Eu am mai multe, dar el ți-a marcat-o pe cea care a ieșit cea mai clară și cea mai curată. Poți să le ștergi pe celelalte fotografii acum, după ce am salvat-o pe cea care a ieșit cel mai bine. O altă chestie interesantă este AI Best Expression. Aici poți să faci fotografii prietenilor tăi, de exemplu, și cea mai bună expresie o să fie salvată automat, o să fie marcată acolo de AI, la fel cum a făcut și pe partea de rafală. Iar chestia asta te ajută pentru că dacă faci mai multe fotografii, probabil ca să-i surprinzi pe toți râzând în același timp, dacă e un grup mai mare de oameni, este imperativ, necesar să observi fiecare reacție a fiecărui om. Acum, cam asta este partea de cameră. Ai văzut probabil și exemple pe care le-am făcut de fotografii și de videouri. Stabilizarea este foarte ok, chiar și în 4K la 30 de cadre pe secundă. Acum, overall, pare un pachet foarte interesant. Nu cred că o să folosești tu foarte mult USB-C-ul, dar dacă vrei să știi că nu are USB 3.0, nu are încărcare wireless, e compatibil până la vreo 45 de W, 60 de W cu încărcătoarele normale, dar îi lipsește o chestie foarte importantă, și anume rezistența la apă, cel puțin una specifică, declarată și certificată, cum se întâmplă de obicei, pe care acesta nu o are. Sau cel puțin nu o menționează. El este rezistent la apă pentru că l-am stropit, din greșeală desigur, n-a pățit nimic. M-am uitat în specificații, majoritatea producătorilor nu mai menționează specific chestia asta cu certificarea, dar au o rezistență la apă suficient de bună. La momentul lansării însă, acest telefon, în varianta pe care am testat-o eu aici, adică 12 GB de RAM, 512 GB stocare, o să fie 3499 de lei, în culorile pe care ți le-am spus. Pe de altă parte, în perioada 28 ianuarie-17 februarie, cei de la Huawei ne-au anunțat că o să dea căști cadou, un pereche de FreeBuds 5 și 6 luni de Huawei Care Screen Protection. Asta în cazul în care îl lovești, îl strici, ei se oferă să schimbe gratuit în 6 luni de zile ecranul pe care tu l-ai spart din greșeală. Acel Screen Protection e de fapt o garanție, o extra garanție pentru ecran, care este rezistent și la zgârieturi, dar nu se va sparge chiar atât de ușor. Chestia asta îmi place, partea asta de servicii care vine la pachet cu un telefon nou pe care îl cumperi, măcar ca să-ți faci o idee, nu neapărat pe toată perioada de utilizare a lui, adică 6 luni de zile e o perioadă scurtă, că tu vrei să folosești telefonul 2 sau 3 ani de zile. Dar îți faci o idee că acel serviciu există și s-ar putea să-l folosești și pe viitor, să-l achiziționezi separat. Așadar, acesta este Huawei Nova 13 Pro în varianta negru, cel pe care l-am testat eu acum de câteva zile și care mi-a plăcut cu micile mențiuni pe care ți le-am spus mai devreme. Tu ce părere ai? Ce alte curiozități mai ai legate de acest telefon? Lasă-mi un comentariu mai jos în secțiunea de comentarii și dacă nu ai dat un like la început, așa cum te rog de fiecare dată, dă-l acum. Asta în cazul în care ți-a plăcut. Și dacă ți-a plăcut acest review și crezi că ar fi curios și un alt prieten, dă-i un share ca să-l vadă și altcineva. Iar până data viitoare îți doresc numai bine.